Iubesc că sunt vindecare și sănătate. Iubesc că sunt pace și armonie. Iubesc că sunt bucurie și fericire. Iubesc că sunt acceptare și înțelegere. Iubesc că sunt iubire de sine. Iubesc că sunt iertare de sine. Iubesc că sunt bunătate și bunăvoință. Iubesc că sunt vindecarea emoțiilor negative. Iubesc că sunt vindecarea corpului fizic. Iubesc că sunt vindecarea sufletului. Iubesc că sunt intuiție și înțelepciune. Iubesc că sunt inteligență și istețime. Iubesc că am răbdare și viziune. Iubesc că sunt politicos și respectos. Iubesc că sunt sănătos. Iubesc că sunt motivat și plin de succes. Iubesc că mă iubesc pe mine, că mă accept pe mine, că mă înțeleg pe mine. Iubesc că am succes în toate domeniile din viața mea. Iubesc că am încredere în univers, că voi face cât pot de bine în orice situație. Iubesc că sunt răbdător. Iubesc că am tot ce am nevoie ca să cresc. Iubesc că sunt motivat. Iubesc că sunt puternic. Iubesc că tot ce fac este să-mi ating scopul fără a afecta pe ceilalți. Iubesc că în fiecare zi am încredere în intuiția mea. Iubesc că sunt sănătos, frumos și înțelept. Iubesc că sunt făcut cu scopul de a face lucruri bune. Iubesc că sunt un magnet al abundenței în viața mea. Iubesc că acum sunt plin de sănătate și vindecare de vină. Iubesc, mă simt în pace, liniște și armonie. Iubesc că totul în jurul meu este o reflexie a interiorului meu. Iubesc și binecuvântez prosperitatea și banii mei care curcau în râu în viața mea. Iubesc și binecuvântez oamenii din jurul meu care mă ajută să înțeleg și să cresc. Iubesc. Iubesc și iubesc. Iubesc că sunt vindecare și sănătate. Iubesc că sunt pace și armonie. Iubesc că sunt bucurie și fericire. Iubesc că sunt acceptare și înțelegere. Iubesc că sunt iubire de sine. Iubesc că sunt iertare de sine. Iubesc că sunt bunătate și bunăvoință. Iubesc că sunt vindecarea emoțiilor negative. Iubesc că sunt vindecarea corpului fizic. Iubesc că sunt vindecarea sufletului. Iubesc că sunt intuiție și înțelepciune. Iubesc că sunt inteligență și istețime. Iubesc că am răbdare și viziune. Iubesc că sunt politicos și respectos. Iubesc că sunt sănătos. Iubesc că sunt motivat și plin de succes.
Iubesc că mă iubesc pe mine, că mă accept pe mine, că mă înțeleg pe mine. Iubesc că am succes în toate domeniile din viața mea. Iubesc că am încredere în univers, că voi face cât pot de bine în orice situație. Iubesc că sunt răbdător. Iubesc că am tot ce am nevoie ca să cresc. Iubesc că sunt motivat. Iubesc că sunt puternic. Iubesc că tot ce fac este să-mi ating scopul fără a afecta pe ceilalți. Iubesc că în fiecare zi am încredere în intuiția mea. Iubesc că sunt sănătos, frumos și înțelept. Iubesc că sunt făcut cu scopul de a face lucruri bune. Iubesc că sunt un magnet al abundenței în viața mea. Iubesc că acum sunt plin de sănătate și vindecare de mine. Iubesc, mă simt în pace, liniște și armonie. Iubesc că totul în jurul meu este o reflexie a interiorului meu. Iubesc și binecuvântez prosperitatea și banii mei care curg ca un râu în viața mea. Iubesc și binecuvântez oamenii din jurul meu care mă ajută să înțeleg și să cresc. Iubesc. Iubesc și iubesc.